Cum a fost fondată echipa FC Iepuraș? Ei bine, totul era într-o zi de 18 decembrie 2022 la ora 10:37 și 28 de secunde. Atunci era săptămâna verde, iar eu cu prietenul meu am fost până în Lonia cu clasa noastră la o alee de flori ca să o vizităm. No, foarte fain a fost acolo la alee, am văzut florile, am făcut poză cu brazi, a fost foarte mișto. Doar că pe drum acasă, prietenul meu îi vine o idee să facem o echipă de fotbal. După aceea, noi doi stăm și ne gândim la un nume. Prietenul meu vine cu numele FC Badoașe Sparte, doar că acest nume era așa prea ciudat și nu era chiar foarte fain. Doar că după aceea mie îmi vine în cap numele FC Iepuraș și așa a rămas. FC Iepuraș a împlinit 2 ani pe 18 decembrie 2024, iar ne mai trebuie doar 10 abonați până vom face 100 de abonați. Iar din iunie 2025 meciurile vor fi live pe canalul de YouTube celor de la FC Iepuraș. Și cam așa s-a fondat echipa FC Iepuraș. Dacă mai aveți întrebări, să scrieți în comentarii toate întrebările, pentru că eu voi răspunde la întrebări. Da, și dacă nu știu cine sunt, eu sunt Tobias, atacantul celor de la FC Iepuraș, iar prietenul meu care i-a venit ideea să facem echipa de fotbal este portarul Andrei Iovescu, care este și capitanul echipei, pentru că el o decis să facem această echipă. No, eu am fost Tobias împreună cu Andrei, care nici nu am văzut acest clip, doar că dacă acum să vadă acest clip, eu îl salut și vrea să îi zic ceva. Andrei, tu ești foarte deștept. No, și da, cam asta e. Dacă aveți întrebări, să scrieți în secțiunea de comentarii, eu vă răspund la toți. V-am lăsat. Ciao, ciao.